Numele meu este Florin Gemănaru și vreau să te întreb, cât investești zilnic pentru a-ți distruge sănătatea? Îți spun eu, foarte mulți bani. Cât investești în sănătatea ta? Îți spun tot eu, zero. Multe persoane din jurul meu mă întreabă, Monavi creează dependență? Atunci îi răspund, fructele creează dependență? Un nectar delicios din 19 fructe creează dependență? Cu siguranță nu. Dar ar, Doamne, să creeze dependență. Dar țigările, alcoolul, Coca-Cola și cartofii prăjiți care îi bagi în tine zi de zi creează dependență? La asta te-ai gândit? Îți distrugi zilnic organismul cu țigări și cu hormonii din pui și vrei să rămâi sănătos? Auzi mereu, avea săracul 40-50 de ani, era un om bun, dar a murit, mare păcat. Însă nu spui niciodată, a băgat numai porcării în el toată viața, de asta a murit. A fumat, a băut, a mâncat gras, nu a ținut un regim alimentar toată viața. De fapt, e de mirare cum a reușit să trăiască așa de mult. De asta a murit, nu că era un om bun. Te uiți la televizor mii de ore și te plângi că ești cât malul. Fă o plimbare de o oră în fiecare zi și o să arăți cu siguranță altfel. Bagi în tine ca un monstru marin. De asta ești o balenă. Nu semeni cu o balenă, chiar ești o balenă. Întrebi, ce gust are nectarul Monavi? După ce ai băut o viață întreagă Coca-Cola, Fruity Fresh și Red Bull cu vodka, crezi că știi ce înseamnă un nectar delicios din 19 fructe? Crezi că îl poți aprecia la adevărata lui valoare când tu ai deja gustul pervertit? Ce probleme de sănătate rezolvă Monavi? După ce ai mâncat toată viața, toate nenorocirile posibile și ți-ai distrus organismul, vrei acum să consumi un produs natural 100%? Să fii sănătos? Pentru a-ți distruge apoi, în continuare, mai departe, organismul? Bucură-te cu întreaga familie de acest nectar din 19 fructe și o să vezi singur ce și câte probleme de sănătate îți rezolvă. Consumă și convinge-te singur. Toate grozăviile alea pe care le bei zilnic, știi câte probleme de sănătate îți aduc în organism? Aud mereu întrebarea, cât timp trebuie să beau acest produs? De ani de zile, de zeci de ani, bei, mănânci și fumezi zilnic numai bălării. Și acum contorizezi cât timp trebuie să bei un produs care îți ajută organismul? De-ai bea tu măcar un sfert din timpul pe care l-ai petrecut cu distrugerea organismului tău. De la ce vârstă se poate da la copii acest nectar? De la ce vârstă îi dai copilului tău Pepsi, Fanta și ciocolată? Trebuie să-i dai Monavi din momentul de când ai început să-i distrugi și lui sănătatea, de când e bebeluș. Atât poți face și tu pentru el. Cu adevărat în această viață, în afară de a lăsa mii de ore în fața televizorului și a calculatorului, ai un prospect legat de Monavi? Asta chiar e bună. Chiar te pricepi tu să citești un prospect? Când îți umpli coșul cu produse din hipermarket, îți dă cineva un prospect? Din ce ai cumpărat? Înțelege, Monavi este un nectar delicios din 19 fructe și stai liniștit. Am să-ți dau și un prospect în limba română despre Monavi. Cât costă produsul Monavi? Ce? Acum îți este frică să nu fie scump, nu? Ai investit mii, zeci de mii de euro în țigări și în mâncare de proastă calitate
Și acum te îngrijorează prețul unui produs natural? Stai liniștit, este mult prea ieftin pentru ceea